trăiesc. Tu, în schimb, caută-ți avocați, să ai nevoie de vreo 10 avocați la câte probleme ai. Și tu și clanul tău. Dacă voi credeți că o să-l închideți pe băiatul ăla, care el doar e un curier, vă greșiți amarnic. O să plătiți pentru tot. De la un subiect la altul, să schimbi, să muți atenția de 1.000.000 de ori, rezolvă-ți problema ta și hai din în Moldova, ce zici? Du-te în România! Ți-e dor de mine? Oh, știam eu că ți-e dor de mine, știam. O să vin și în Moldova, băiețelul. O să vin și în Moldova și o să zic în față tot că tu n-ai tupeu nici măcar să intri live cu mine. Asta ești tu, atât de patetică ești. Ce poligraf! Ce convorbire! Ție frică să intri live cu mine, că știi că leșini din 2 cuvinte, că tu n-ai dovezi, tu n-ai nimic. Eu vin cu dovezi, Poliția Republicii Moldova, sunt dovezi. Îmi scriu fostele tale prietene că le șantajezi, că le e frică de tine pentru că părinții tăi știu unde ele locuiesc. Fostele tale prietene! Doamne, eu dacă eram tu, cred că muream, sincer, de rușine, la cât rău am în mine. Acolo în Dubai. Și în Moldova o să vin. O să vin în Moldova când o să vreau eu, nu când o să-mi zici tu. Ai înțeles? Că nu-mi zici tu mie ce să fac, când să vin, unde să nu vin. O să vin și în Moldova. Acum stau la casa de vacanță, că e cald aici și bine. Când mă plictisesc, o să vin și în Moldova și în București. Ia auzi, mă, cine s-a găsit?